Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi după o lungă perioadă cu previziunile pentru acest weekend. Să vedem cum ne poate surprinde energia. Vă mulțumesc tuturor celor care ați vizionat zodiile și ați avut răbdare, iar dacă ești aici pentru prima dată și te regăsești în aceste mesaje, te invit și pe tine cu drag să te abonezi și să faci parte din această comunitate. După cum bine ați văzut, am avut o întârziere destul de mare în postarea zodiilor din motive obiective. Mă aflu în România, țară care în acest moment trece prin destul de multe provocări. Însă, așa cum am spus și acum o săptămână și acum 2 săptămâni, nu doar România trece prin asta, ci întreaga lume. Nu mi-a fost ușor să filmez zodiile, să mă concentrez către informațiile pe care vi le transmit ca de fiecare dată. Am avut și o durere cumplită de gât pentru că m-am abținut foarte mult. Și așa cum știți de fiecare dată, vă transmit informații care sunt aplicabile pentru întreaga viață, nu doar pentru relații. Aici nu este doar un canal de tarot. Aici munca mea implică foarte mult studiu în spate, tarot, oracol, intuiție, experiența mea de viață, toate domeniile pe care le-am studiat, toată educația de care am avut parte. Pun la oaltă informații care vă pot ajuta pe voi. Spun de fiecare dată, acesta este un potențial și lucrurile pot fi așa sau nu. Este potențialul pe care eu îl văd din vibrația la care mă aflu. Dacă voi rezonați cu el sau nu, acolo nu am eu cum să intervin. Viitorul nu este scris. Există potențial peste potențial peste potențial și în funcție de ceea ce credeți și de ceea ce gândiți, asta se întâmplă. Sigur că peste toate gândurile noastre vin și forțe oculte care se asigură ca noi să rămânem într-o vibrație joasă și să fim foarte ocupați pentru a ne da seama cât de minunați și de puternici suntem de fapt. Întreaga lume fierbe, așa cum am spus și data trecută, și nu se oprește aici povestea. Este doar începutul. Trăim acele vremuri despre care vorbesc de cel puțin 2 ani de zile, și anume faptul că lumea va trece prin schimbări majore. Se schimbă programul nostru de viață. Avem de-a face cu o perioadă intensă de creștere personală. Sigur că vor crește spiritual și personal cei care își doresc acest lucru, dar trecem și printr-o perioadă în care valorile la nivel social se schimbă. Este vorba despre gândirea rațională, despre gândirea analitică și valorile noastre spirituale. Avem în acest moment o quadratură, adică un unghi de 90 de grade format între Saturn, care se regăsește în semnul Peștilor, și Jupiter, care este încă în retrogradare în semnul Gemenilor. Am vorbit de-a lungul timpului despre mici detalii, fără să le duc către un context anume, pentru că viitorul nu îl știm. Știm doar că anumite lucruri se pot întâmpla sau știm doar că există niște probabilități. Cel puțin eu așa funcționez. Pot vedea, pot simți, pot anticipa niște probabilități care se pot transforma în realitate sau nu. Ce rugăminte am la voi în perioada ce urmează? Pentru că dacă unul dintre voi nu este bine, nici noi toți ceilalți nu suntem. Și încercați să vă ridicați vibrația și să rămâneți pe cât se poate de calmi. Pentru că asta va fi cheia către liniște și către o stare de bine la nivel de umanitate. Dacă nu vom reuși să ne ridicăm vibrația, atunci vom avea parte de acest potențial pe care toți la oaltă l-am creat sub o formă sau alta. Dacă doriți mai multe detalii sau părerea mea despre ceea ce se întâmplă în lume, îmi lăsați în comentarii că sunteți interesați și revin într-o emisiune ulterior cu acele informații. Pentru că sunt foarte multe și mă gândesc cum aș putea să le transmit, întrucât știu foarte multe lucruri, să le sintetizez astfel încât voi să extrageți practic concluzia. Îmi lăsați în comentarii și eu voi ști ulterior dacă sunteți interesați sau nu. Ne apropiem de luna plină din Gemeni, o lună plină care sigur că va fi influențată profund de Jupiter. Soarele este la 22 de grade, ceea ce înseamnă că pentru a fi bine trebuie să muncești și tu. Pentru a te simți bine trebuie să te ocupi și tu de asta. Această lună plină ne aduce posibilitatea de a vedea
limpede ce se întâmplă în jurul nostru și cum putem găsi soluțiile optime pentru viețile noastre. Avem un aspect tensionat care se formează și între Soare și Neptun. Sigur că asta vine cu o zvâcnire la nivel spiritual, vine cu o forță creatoare foarte mare, dar care, dacă nu suntem atenți, este luată și direcționată către un scop ascuns. Concluzia pentru acest weekend este să rămânem calmi, să facem ceea ce avem de făcut într-o vibrație cât se poate de înaltă. Numărul 14 înseamnă temperanța, numărul 15 înseamnă diavolul. 15 mai înseamnă și magnetismul. Înseamnă că avem foarte multă putere să atragem. Diavolul este corespondentul Capricornului. Iar Capricornul cuprinde societatea, guvernul și tot ceea ce înseamnă autoritate în viața noastră. Ori noi ca autoritate în viața cuiva, ori autoritatea din viața noastră. Nu totul este ceea ce pare. Să vedem. Voi face o singură etalare, am și eu nevoie de puțină odihnă până mi-adun energia. Întreaga planetă a fost sub atacuri energetice, pe piept, pe inimă, pe creier, pe cap, pe centrul de decizie, pe ceafă. Poate ați simțit, poate nu. Împământare, simțul acela critic, analiza, logica și ancorarea în ceea ce vrem să facem. Avem acest număr 5 care ne spune că suntem în căutarea adevărului, dar îl putem descoperi doar prin realism. Simțire, gândire, sigur că da, dar realist vorbind. Și avem un soare care ne ajută. Asta mi oferă mie indicii despre magnetism și despre electromagnetism. Vorbim despre alimente, vorbim despre energie, vorbim despre această ceață mentală care s-a așternut asupra omenirii, dar și despre plasmă. Vreți adevărul despre lumea în care trăim? Începeți să studiați plasma. Avem și arhetipul Fecioarei aici. Ordine, eficiență, disciplină, realism. Rămânem cu picioarele pe pământ. 29. Și avem un nod nord și fertilitatea. Dacă nu suntem ancorați în viețile noastre, dacă nu suntem realiști, în perioada aceasta ne putem pierde într-o poveste de viață care nu ne aparține. Putem lupta pentru un ideal care nu este ceea ce pare. Avem și numărul 11 aici, prin adunare, care înseamnă obscuritate sau lumină, alternative. Și noroc, semnul Capricornului. Capricornul este, iată, diavolul ca și corespondență și în oglindă avem moartea. Credeți-mă că vreo 2 săptămâni așa am tot stat și m-am tot gândit și am căutat și eu un Jedi, dar n-am găsit. Și după aceea mi-am dat seama că fiecare dintre noi are un Jedi interior și forța care poate fi manevrată. Și sigur că fac referire la războiul stelelor aici și la imperialism și la împăratul. Vă sună cunoscut? Pentru că avem totul în tarot. Tarotul nu este doar ceea ce se vede aici pe YouTube. Este mai mult de atât. Pionierul. Îndrăzneală. Uite, avem semnul leului și Marte deja a retrogradat. Destinație. Nu poți să ajungi la o destinație. Nu se poate face voia ta așa cum îți dorești tu acum. Dar ai nevoie de o echipă. Asta înseamnă că la nivel de colectiv noi avem o misiune acum, toți la oaltă. Se produce o trezire a maselor în conștiință. Și indicat este să prindem trenul. Acum nu pot să vorbesc în numele tuturor, doar că suntem norocoși, pentru că avem în noi, marea majoritate, așa cum am explicat, viața organică, sufletul. Lupta este pentru suflete. Teritorii. Ai ceva de făcut în perioada ce urmează. Vrei să rezolvi niște lucruri. Ori în legătură cu banii, ori în legătură cu casa, ori ai niște deplasări de făcut
care îți sunt benefice, de unde te întorci mulțumit și fericit. Cartea care arde, bucuria vieții și semnul balanței. Nodul sud, care este acum în balanță, uite, cenzură foarte multă, tăcere foarte multă, control asupra gândurilor. Gândurile noastre nu sunt în totalitate ale noastre, sunt induse, moștenire distrusă. Asta înseamnă că poți schimba ceva, că nu contează precedentul. Jupiter și Saturn, despre care v-am vorbit că sunt acum în quadratură, adică într-un aspect extrem de tensionat, au un ciclu, adică se tot întâlnesc prin diverse semne și există o poveste aici care este ciclică. M-a întrebat cineva acum ceva timp în comentarii ce înseamnă ciclic. Exact asta, că tot ceea ce trăim noi astăzi nu este din acest moment prezent, este ceva ce se tot repetă din linii mari împărătești. A avut un punct de origine, scandalul, tensiunea, și nu este de acum. Să vedem pe zona relațiilor, plan material și emoțional. Pe zona relațiilor avem spânzuratul, regele de monede și 5 de cupe. Un pic de tristețe, o urmă de regret, sau este acea senzație de lipsă de libertate de mișcare, de singurătate care apasă. Și apasă la nivel general, nu doar pe cei care sunt singuri. S-ar putea să fiți foarte mulți dintre voi și în relații și tot singuri să vă simțiți. Pe parcursul acestor zile este important să conștientizăm faptul că, așa cum am spus, gândurile noastre nu sunt toate ale noastre și s-ar putea să avem emoții amplificate, mai ales pentru că ne apropiem și de luna plină și nu ar fi bine să ne lăsăm purtați de acele emoții care vin din niște gânduri care nu ne aparțin. Această stare de regret, această supărare, această tristețe, cum vreți voi să îi spunem, vine din cauza faptului că totul este pe dos. Noi când ne uităm la noi în oglindă, nu ne vedem așa cum suntem noi. Dreapta devine stânga și stânga devine dreapta. Și atunci, pentru a putea găsi o soluție la provocările pe care le simțim, resimțim pe zona de relație, ar trebui să răsturnăm situația. Vorbim și despre ceva provocări sau neajunsuri la nivel financiar sau o lipsă de stabilitate, o nevoie de a controla niște lucruri pe care nu le puteți controla, nu le putem controla, pentru că și mie mi se aplică aceste lucruri, dar și despre acest noroc, despre șansa care apare de nicăieri ca și soluție pentru această durere. Și șansa aceea vine prin Saturn din Pești, care face acea quadratură cu Jupiter. Este un fel de luptă între tată și fiu. Este un fel de luptă în care se vrea să se predea o ștafetă. Și ștafeta aceea este miza. Este ca și când trebuie să treci la o altă etapă. Tu, partenerul tău de viață, sau tu dacă ești singur. Și pentru a putea trece la o altă etapă, necesar este să fii înțelept. Să urci o treaptă spiritual, să-ți ridici vibrația pentru că poți. Avem aici energie masculină stabilă. Orice s-ar întâmpla, fă tu ceea ce ai nevoie să faci pentru tine și nu aștepta de la ceilalți. Asta va aduce liniște și liniștea este o frecvență înaltă. Asta înseamnă că îți poți ridica vibrația și te poți simți bine. Treburi casnice, treburi administrative, care se pot rezolva. Nu rămâne blocat nimic. Este doar o etapă în care s-ar putea să nu îți iasă lucrurile așa cum vrei tu neapărat, dar te poate surprinde situația astfel încât să ți se aranjeze lucrurile așa cum îți este potrivit sau chiar mai bine decât îți dorești. Ce ne spune 5 de cupe? Cavalerul de cupe.
Vreau să aud lucruri bune, vreau să întâlnesc pe cineva, vreau să stăm de vorbă, vreau să mă simt în siguranță. Regele de monede este un simbol al siguranței și al stabilității. Este nevoia de siguranță și de concret. Puteți avea parte de un progres concret, de o soluție, de o surpriză, de un eveniment care vă scoate dintr-un impas pe zona de relații, care este concret și care vă ajută la nivel de suflet să vă simțiți mai bine. Bucurie. O situație care se întoarce de la nord la sud. Căutați informații despre harta răsturnată a lumii. Și 9 de cupe. Noroc și bucurie, dorință îndeplinită, împlinire sufletească. Cei care sunteți singuri, uite, schimbare de perspectivă. Poate câteodată este mai bine așa, pentru că aveți voi un rol, o misiune, pentru că dacă ați avea pe cineva alături acum, spre exemplu în zilele noastre, ați fi fost mai stresați. Cine știe, nu avem de unde să știm, nu știe nimeni adevărul absolut în momentul acesta în lume. Sau există doar câțiva, dar este sub cheie. Vorbim aici despre a ieși în oraș, vorbim aici despre a face pe parcursul acestui weekend niște lucruri mărunte, pentru că avem acest concept de împământare, de realism, lucruri mici pentru familie, lucruri mici pentru sine, dar care îți aduc bucurie, satisfacție, liniște în suflet și asta te ajută să-ți crești vibrația. Vorbim despre o întoarcere de situație la nivel de relație și vorbim despre o stare de bine, despre o comunicare mai clară. Vorbim despre câteva zile de liniște sau chiar câteva zile extraordinar de bune pe zona de relație. Copilul, Taur, semnele fixe practic, Taur, Leu, Scorpion și Vărsător. Încăpățânare, copil interior, fă ceea ce iubești, așa cum am menționat, să faci niște lucruri simple care îți fac plăcere, pentru că asta te ajută pe tine în perioada următoare, în relațiile pe care le ai de tot felul, cu partenerul de viață, cu ai tăi copii sau cu tine însuți sau însăți, să-ți crești vibrația și să te simți bine. Un weekend în care un eveniment bun sau o perioadă, pentru că timpul este foarte flexibil acum. Noi fără elementul timp, fără conceptul de timp, nu am exista în carne și oase. Am văzut la un moment dat, pentru ca voi să mă înțelegeți exact despre ce este vorba, un film, Lucy se numește. Puteți să-l urmăriți, cred că este și pe Netflix. Imaginație. Dacă reușiți să vă stăpâniți gândurile pe parcursul acestui weekend, sigur că săptămâna viitoare vă va aduce mai mult elan, mai mult confort emoțional, mai multă stabilitate, o stare interioară care vă ajută să vă reglați conturile la nivel de relații, să fiți bine. Și zaruri, Săgetătorul, casa a doua, stima de sine. Nu este nimic bătut în cuie. Se poate întâmpla orice. Pe de o parte suntem în voia sorții, pentru că nu suntem treziți în conștiință, marea noastră majoritate. Pe de altă parte, chiar și așa, prin simplitate, fără să știm despre ce este vorba, dacă noi suntem concentrați pe noi înșine, facem bine, răspândim bine și suntem autentici, lucrurile se pot schimba. Astfel că puteți avea interacțiuni cu ai voștri copii sau poate fi un weekend care se transformă, să fiți mai jucăuși de la viața aceasta de om mare care este și apăsătoare la una cum o simte copilul, cum o trăiește copilul. Un eveniment frumos, un eveniment bun care vă bucură. Pe zona planului financiar sau material vorbind, avem Regina de Spade, Luna și Asul de Spade. Clarific ceva, rațiune, logică. Este arhetipul semnelor de aer. Aici avem Racul și Asul de Spade. Din punctul meu de vedere, și nu sunt un specialist în asta, doar vă transmit, poate vă ajută informația. Lumea așa cum o vedem noi la nivel material nu va mai exista pentru mult timp.
Sigur că ajungem în etapa aceea a digitalizării și foarte multe dintre locurile de muncă clasice posibil să dispară. Astfel că indicat ar fi să începem să ne educăm pe anumite zone, în anumite direcții care țin mai mult de online și de tehnologie. Aici mai poate fi vorba despre gânduri de a părăsi o barcă, un loc de muncă, dar nu vă este foarte clar. S-ar putea să vină acest weekend cu răgaz, cu timp de analiză, cu timp de gândire în legătură cu locul vostru de muncă și cu viața voastră profesională, pentru care veți primi niște semne și veți lua o hotărâre. Puteți lua o hotărâre. Sau alții dintre voi mergeți undeva, vorbiți cu cineva și se iau niște hotărâri, aveți puterea de a întoarce o situație sau veți avea pur și simplu norocul să extrageți, dacă dați un examen, fix subiectul pe care îl știți sau să fiți exact omul potrivit la locul potrivit. Avem turnul și 10 de monede. Poate fi un câștig neașteptat. Dacă vă este teamă de ceva, fiți un pic prudenți, fiți un pic mai atenți la trăirile voastre. Turnul aici poate veni cu incertitudine. Îmi este teamă de ceva anume, de ceva inevitabil. Vedeți că teama aceasta este frecvență joasă și dacă am spus că aici este magneticul pentru că avem soarele, turnul este o carte care reprezintă electricul din câmpul electromagnetic. Asta înseamnă ceva schimbări financiare, ceva schimbări care sunt într-o oarecare măsură inevitabile, dar pe care voi acum aveți șansa să le organizați. Să vă organizați din timp cu cheltuielile sau să luați niște hotărâri care implică viața voastră de familie, locul vostru de muncă, pentru a nu rămâne descoperiți. Anul ce urmează, voi face o emisiune și despre asta, vine cu fluctuații la nivel financiar și este oricum un an complex, foarte, foarte complex. Uranus în Taur. Uranus se pregătește de schimbarea semnului. În anul ce urmează, intră în Gemeni. Schimbare de mentalitate, schimbare de gânduri, schimbare de tehnologie, schimbare de tot, de industrii. Puteți să vă gândiți la aceste lucruri, pentru că, uite, ce avem noi vechi, forma în care este societatea construită în momentul prezent, nu va mai fi și avem ocazia să fim pionieri, chiar dacă nu avem aici un Ferrari, ci o căruță, sigur că ne putem deplasa. Pe măsură ce avansăm, ne putem cumpăra și un Ferrari. Cine știe, poate în curând ajungem să ne teleportăm. Să mai vedem aici la nivel de plan financiar. Poate fi un bonus, niște bani care vin neașteptat către voi. Epuizare și fertilitate. Trebuie să fac niște schimbări, trebuie să fac niște ajustări, trebuie să fac ceva la nivel financiar, pentru că așa nu se mai poate și vă vine această idee. Este o epifanie, este o idee genială. Și spun genială pentru că l-avem aici implicat pe Uranus. Să ajungeți la stabilitate financiară sau să începeți să câștigați mai mulți bani. La nivel emoțional sau medical avem 5 de spade, roata destinului și asul de monede. Teamă pentru viitor sau confuzie. Gânduri foarte multe care au legătură cu roata timpului și cu elementul timp. Gânduri pe care le puteți controla acum pentru că vă surâde norocul. Apare o șansă, vedeți, sunteți norocoși. Putem spune că aveți protecție, putem spune că veți găsi o cale să ieșiți dintr-un impas, putem spune că veți găsi în permanență modalități să cădeți precum Humpty Dumpty în picioare, să vă ridicați în picioare orice s-ar întâmpla. Aici este o ceartă, sunt neplăceri peste care treceți, cu ușurință aș putea spune. Se întâmplă ceva și voi sunteți salvați sau treceți cu bine peste o situație care a fost complicată, dureroasă, în funcție de cum simțiți voi acum.
Pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că vreți să ieșiți dintr-o poveste, vreți să se schimbe ceva și se schimbă. Vine timpul potrivit. Uite, aici avem o roată și pe de altă parte avem cuvântul Tora și asul de monede. Aici, în planul fizic, în lumea asta, lucrurile se schimbă. La nivel medical, gâtul, de asemenea, gambele, picioarele, de asemenea, bazinul unde se strâng emoțiile și stomacul. Aveți grijă la aceste lucruri. Mai spun o dată, au fost atacuri energetice, exact așa cum vedeți voi prin filmele SF, exact așa au fost. Unul dintre motivele pentru care nu m-ați auzit a fost acesta. Am stat liniștită și am așteptat cu minte. 5 de spade. Regele de bâte, nu pot să fac ce vreau. Marte din Leu este în perioada de retrogradare. Ori este timiditate, ori este o lipsă de curaj, ori este deznădejde. Încercați să aveți încredere. Cât de puțină, dar să aveți. Totul este ciclic. Înaintea noastră au fost alți oameni care au trecut prin situații similare. Și cu toate astea, noi suntem aici și am evoluat. Nebunul. Se resetează ceva. Puteți schimba ceva. O șansă. O luați de la început. Mai vreau puțin timp. Și aveți. Nu mai am timp. Ba da, găsim timp. Timpul este relativ. Cavalerul de cupe. Aveți șansă, aveți cum, se poate. Se poate face ceva. La nivel medical sunt niște tratamente. Există o recuperare. Atenție la palpitații, de asemenea. Nu vă spun că vă îmbolnăviți. Vă spun că puteți simți chestiile acestea și să nu vă speriați. Pentru că pot fi din anumite cauze din exteriorul nostru. Și să faceți ceea ce puteți pentru voi ca să vă simțiți bine. Îngrijorare. Îngrijorarea aceea, uite, cu cât sunteți mai înțelepți, cu atât veți înțelege lucrurile mai bine. Și exact cum am spus, să ne ocupăm de lucrurile mărunte pe parcursul acestui weekend. 3, 4, 5, avem și secvență numerică. Să facem ceea ce avem noi de făcut pentru viața noastră. Fecioara are în opoziție Peștii, unde în acest moment se regăsește Saturn și a reluat Neptun mersul direct. Lucrurile s-au mai liniștit puțin. Nu sunt clare încă, dar s-au mai liniștit puțin. Și asta este lumea în care trăim noi. Pe de o parte, să încercăm să fim foarte realiști și să vedem că dacă facem mereu același lucru, nu putem schimba lumea din ceea ce a ajuns să fie astăzi, fără valori, fără credință, fără iubire. Dacă ne-am uitat toți către iubire, am trăit clar într-o lume mai bună. Pe de altă parte, orice s-ar întâmpla în jurul nostru, dacă noi ne vedem de treabă, sigur, nu străini de ceea ce se întâmplă în jurul nostru, ci stăpâni pe noi și pe ceea ce putem noi face, lucrurile se schimbă. Putem contribui într-un sens bun la ceea ce este în exteriorul nostru. Poate fi vorba despre o preocupare care are legătură cu locul de muncă, poate fi vorba despre o preocupare care are legătură cu sănătatea sau poate fi vorba despre niște gânduri care vă preocupă de ceva vreme încoace, dar energia vă ajută și vă susține să vă bucurați de ceva. Vin și niște zile mai bune. Zi mai bună, depinde de situație. Să vedem ce ne spun și talismanele. Lentila prin care vedem realitatea. Realitatea augmentată. Se exagerează foarte mult. Asta înseamnă că trebuie să facem apel la rațiunea noastră pentru a ne controla gândurile, pentru că ceea ce gândim devine realitatea noastră. Proiectăm în exteriorul nostru. O eliberare. Tichetul către fericire. O perioadă puțin mai liniștită. Avem din nou talismanul fetiței mele, nu știu cum a ajuns aici, îl voi înapoia. Un unicorn portocaliu.
Este un personaj tare drăguț care ne spune că avem noroc, avem șanse și că suntem mai puternici decât credem, iar portocaliu este culoarea ceacrei sacrale, de unde lucrurile se nasc, unde avem creativitatea, forța, pasiunea să facem lucruri. Creativitatea, suntem co-creatori. Avem în preajma noastră oameni, nu suntem singuri, putem face niște lucruri, uite, mână cu mână, împreună, spirit de echipă avem aici, oricât de mult am fi blocați, oricât de singuri ne-am simțit, nu suntem singuri. Credința noastră, noi ne avem pe noi înșine. Credința este și o încercare pe zona de relații, cu multă credință înainte, sau este o eliberare, este un lucru bun care se poate întâmpla pe zona de relații. Amintiri, uite, niște dosare din trecut, niște lucruri din trecut care poate vă apasă, dar care sunt pe punctul de a se încheia, o concluzie, începe de acum și poate spre săptămâna viitoare, spre sfârșitul săptămânii viitoare, vin și răspunsurile, soluțiile concrete la ceea ce vă apasă. Punctul 0, din nou nebunul, un pântec, ceva ia amploare, ceva începe. Oricum s-a pus ceva în mișcare. Vulnerabilitate, nu mă simt liber să mă mișc. Știu la ce vă gândiți acum, dar nu voi vorbi în acest clip. Dacă sunteți interesați, îmi spuneți și revin. Trezirea în conștiință, Alice în țara minunilor, sensul, țelul, te îndrepți către ceea ce este bun pentru tine, o vindecare mai este aici, uite, electricitatea, vedeți turnul. Pe de o parte, atenție la tot ce are legătură cu circuitul electric, dar și cu sistemul nervos, pentru că s-ar putea să fiți obosiți sau s-ar putea să fim din nou atacați. Eu am făcut băi cu sare și am băut apă cu sare și pur și simplu am fost conștientă și prezentă pe parcursul acestor zile în viața mea. Nu mi-a plecat gândul departe. Da? Pe de altă parte, aici sunt niște terapii de genul acela cu frecvențe, ori sunt terapii alternative, cum sunt aparatele acelea de bioenergie sau biorezonanță, cum se numesc, poate pentru sistemul osos, pentru coloană, injecții, pentru articulații, pot fi, vă puteți simți mai bine. Un concert, niște planuri pe care vi le faceți, aici avem un șoricel, da? Asta înseamnă că s-ar putea pentru unii dintre voi copiii să vă fie puțin agitați sau s-ar putea să fiți puțin supărați, necăjiți unii dintre voi în legătură cu niște lucruri care s-au stricat, niște electrocasnice. Vedeți că puteți rezolva unii dintre voi pe garanție sau se poate înlocui o piesă. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că trăiți într-un câmp electromagnetic foarte solicitat și aveți nevoie să vă detoxifiați, să vă curățați spațiul în care locuiți. Aici este energia de copil care ne-a apărut, forța de a materializa, un eveniment bun, uite, pe zona de relații, vi se umple sufletul. Pot fi chestii legate și de sexualitate și de pasiune și de lipsă de atracție care să vă supere în această perioadă. Se pot depăși. Leul, Marte din Leu, și iubirea. Să nu vă simțiți ignorați în perioada ce urmează. Oamenii au toți apăsări din astea intense, dar poate fi și o revenire mai bună ca niciodată. Văd un apel telefonic, văd pe cineva aici care te sună, te cheamă, te caută. S-ar putea să te cheme la locul de muncă, să facă cineva un schimb de tură cu tine sau să fie nevoie să lucrezi peste weekend sau mai știu eu ce se poate întâmpla, dar sunt și vești bune. Ulei, atenție dacă gătiți să nu vă ardeți cu ulei, să nu vă sară ulei pe mână sau genul acesta de lucruri, să nu ardeți mâncarea. Știu că sună ciudat, dar să știți că de foarte multe ori văd atât de multe lucruri, fac și eu așa un mic rezumat. Vă doresc să aveți un weekend liniștit, plin de iubire, să fiți sănătoși și calmi, pentru că putem face bine prin felul nostru de a fi. Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!